Născut din același copac, vremurile au despărțit poporul român prin hotare vremelnice, însă dorul de viață comună a hrănit rădăcinile înfipte adânc în pământul Daciei Felix. Sentimentul apartenenței la același neam este mărturisit în viața de zi cu zi a celor mulți și neștiuți, dar și în cărțile lui Coresi sau Varlam, în truda cronicarilor cărturari Grigore Ureche, Miron Costin, Ion Neculce, ori în tratatele savante ale lui Nicolae Olahus, Constantin Cantacuzino Stolnicul sau Dimitrie Cantemir. În cronicul vechimei româno-moldovlahilor, Dimitrie Cantemir arată că înainte de întemeierea statelor feudale independente, țara românească, Moldova și Transilvania, întregul teritoriu se numea Țara Românească, adică Țara Românilor, continuatorii de drept ai daco-romanilor. Nu de puține ori, voievozii noștri și-au unit eforturile pentru a apăra teritoriile locuite de toți ce sunt de un neam și toți de la râm se trag, precum scrie în al său letopiseț Grigore Ureche. Între aceștia, Mihai Viteazul a adus sub autoritatea sa teritoriile vechii Dacii, pentru a face din ea un scut al întregii creștinătăți. Pecetluiește reîntregirea țărilor române unite în Crisovul emis la Iași, pe 27 mai 1600, în care se intitula Domn al țării românești, al Ardealului și a toată țara Moldovei. În temerara sa acțiune, voievodul unificator a avut aproape pe sfetnicii și vitejii săi capitani, Radu, Preda și Stroie Buzescu, fără de care ar fi fost de neconceput glorioasa domnie a Viteazului, al cărui portret l-au deinuit în titoria lor de la Căluiu. Dinainte de a ajunge domn, Mihai Banul cumpără 23 de sate în țara Oltului de Jos și chiar în primul său an de domnie reface mănăstirea Clocociov din apropierea Slatinei, veche zidire a lui Neagoe Basarab. Urmașii l-au așezat în rândul ctitorilor la oaltă cu mult încercata doamnă Stanca. Eroul de la Călugăreni și Șelimbăr a fost ucis mișelește pe câmpia de la Turda. Însă istorica sa înfăptuire a devenit un simbol ce a străbătut veacurile. O idee măreață și singura mântuitoare pentru noi, care singură trebuie să fie ținta politică a românilor astăzi, afirma Nicolae Bălcescu, unul din marii executori testamentari ai Viteazului voievod. Datorită condițiilor specifice în care s-au dezvoltat țările române în Evul Mediu, românii se afirmă prin trăinicia unității culturale care desmințea orice tăgăduire a identității lor. Opera cronicarilor cărturari este continuată de școala ardeleană, expresia iluminismului românesc promovat de intelectualitatea din Transilvania. Corifeii școlii ardelene, Petru Maior, Samuil Micu, Gheorghe Șincai, Ion Budai-Deleanu, prin scrierile lor, au scos în evidență temeiurile continuității românilor în spațiul vechii Dacii. De altfel, Ion Budai-Deleanu a numit pentru prima dată limba noastră limba română. Școala ardeleană a pregătit terenul pentru memoriul protest Supplex Libellus Valachorum din anul 1791, un adevărat act de naștere al națiunii, în care se arată pentru întâia oară că românii din Ardeal nu beneficiază de drepturi și libertăți, cu toate că sunt cu mult cea mai veche dintre națiunile din Transilvania. Școala, biserica, muzica, teatru,
cartea bisericească și laică, gazete, foi volante, care au circulat de o parte și de alta a Carpaților, trecând Prutul și ajungând la Marea cea Mare, societăți culturale și profesionale, au deșteptat un duh de unire în toate ținuturile locuite de români. Marele istoric Nicolae Iorga spunea și sublinia faptul că înainte de unitatea politică a românilor de pretutindeni a existat o unitate culturală, iar această unitate culturală a fost asigurată în mare parte prin carte. Avem mărturii documentare că și generația de la 1918, care a făcut unirea, în special Pantelemon Halipa, Ioan Pelevan, care majoritatea din ei sunt absolvenți ai seminarului teologic. Asta era unica instituție secundară din Basarabia care aveau acces în Basarabia, pentru că în perioada țaristă nu a existat nicio școală superioară de învățământ în Basarabia. Iată, ei au învățat de pe acele cărți frumoasa limbă românească. Dincolo de faptul că a fost interzisă limba română și în biserici trebuia să fie oficiată în rusește, preotul paroh a continuat și a păstrat datina, limba și graiul prin aceste sfinte cărți care au venit din tot spațiul românesc și au ajutat, au sprijinit Basarabia ca să-și păstreze identitatea sa spirituală și culturală. Cel mai important, identitatea de limbă în albia românismului. Secolul al XIX-lea, născut sub semnul Revoluției franceze, a fost secolul naționalităților. Când Tudor Vladimirescu, conducătorul Revoluției de la 1821, anunța că patria este norodul, iar nu tagma jefuitorilor, el definea noul înțeles al poporului, situându-l la înălțimea importanței și a forței pe care le dobândea în noua perspectivă a istoriei. În marșul spre București al adunării norodului, Tudor din Vladimir a fixat ca etapă intermediară orașul Slatina, unde, potrivit unor estimări, armata concentrată aici cuprindea 8.000 de oameni, circa 6.000 pedeștri și 2.000 călări și 3 tunuri. În casa serdarului Constantin Vulturescu, un apropiat credincios domnului Tudor, se organizează o magazie de provizii și are loc un sfat ostășesc în care s-au hotărât măsurile strategice și militare care vizau deplasarea armatei poporului spre București. Grija de căpetenie a lui Tudor Vladimirescu în cele 2 luni cât a stăpânit capitala era să câștige dreptățile celor 2 principate. Pentru aceasta cerea să fie la gând și într-un pas cu Moldova, ca unii ce suntem de un neam și de o lege. După cumplitul sfârșit al lui Tudor Vladimirescu, turcii au dat foc Slatinei și au tăiat bucăți pe cei care au sprijinit vârfolitura norodului. După cum avea să-i scrie slătineanul Dimitrie Iarcu lui Constantin Aricescu, autorul cărții Istoria Revoluțiunii de la 1821. Deși înfrântă, Revoluția de la 1821 a înlăturat regimul fanariot, reinstaurându-se domniile pământene, și a dat un nou impuls luptei pentru unitate și independență. Continuatoarea a dorințelor românilor din secolul luminilor, Revoluția de la 1848 își află cauza ei adâncă și adevărată în situația istorică din țările române. Uneltitorii ei sunt 18 veacuri de trude, suferințe și lucrarea poporului român asupra lui însuși, cum spunea Nicolae Bălcescu. Când revoluționarii pașoptiși din țara românească și Moldova proclamă unirea principatelor,
Când cei 40.000 de ardeleni adunați pe Câmpia Libertății de la Blaj strigă într-un singur glas: vrem să ne unim cu țara, când Vasile Alexandrin ne murește trăirea unirii în versurile bărbăția și unirea între noi de acum domnească și strigați în libertate România să trăiască, nu mai e vorba de o manifestare sentimentală, ci de conștiința necesității unirii statale. În primele ore ale zilei de 9 iunie 1848, în satul Islaz, pe atunci în județul Românați, în fața unei mulțimi impresionante, izbucnește Revoluția de la 1848 din țara românească. Ion Eliade Rădulescu citește programul constituțional, consacrat sub numele de Proclamația de la Islaz, în care sunt enunțate obiectivele mișcării revoluționare din țara românească. La adunarea de pe Câmpia Islazului au participat și revoluționari din Slatina, în frunte cu Iorgu Văleanu, care în timpul guvernării revoluționare va fi numit ocârmuitor al județului Olt, alături de Constantin Stanciovici, profesor la școala Ionașcu din Slatina. În drumul spre București, revoluționarii de la Islaz și Craiova s-au oprit la Slatina, fiind primiți cu entuziasm de locuitorii și administrația orașului pe podul din lemn de peste râul Olt. Gheorghe Văleanu, ispravnicul județului Olt, comunica departamentului din lăuntru că în ziua de 15 iulie 1848, populația orașului, în frunte cu administrația, a depus jurământul pe Constituție, după care s-a sfințit standardul libertății naționale. Tricolorul adoptat de revoluționarii slătineni purta deviza Frăție, dreptate, județul Oltul, orașul Slatina. Revoluția de la 1848 a pregătit o generație de revoluționari care va juca un rol important în evenimentele care au configurat statul român modern. Unirea principatelor, reformele înfăptuite în domnia lui Alexandru Ioan Cuza, războiul pentru independență, proclamarea regatului României. Fruntași și pașoptiști emigrați în diferite centre ale Europei au desfășurat o amplă campanie pentru a introduce problema unirii principatelor române în atenția opiniei publice europene. Divergențele dintre marile puteri au împiedicat adoptarea la Congresul de Pace de la Paris din 1856, care punea capăt războiului Crimeii, a unor hotărâri referitoare la statutul principatelor. Urma ca acestea să fie consultate în privința unirii prin intermediul divanurilor ad hoc, formate din reprezentanți ai tuturor categoriilor sociale. Și în județul Olt, alegerile pentru divanul ad hoc s-au desfășurat într-o atmosferă de mare tensiune. În urma unor dezbateri aprinse, locuitorii orașului Slatina au ales ca deputat pe Iancu Ionașcu, cunoscut revoluționar la 1848, președintele Comitetului Unionist Județean Olt, creat în 1857, imediat după înființarea Comitetului Central Unionist București. În ciuda opoziției forțelor antiunioniste, s-a reușit să se impună alegerea învățătorului Tănase Constantin în divanul ad hoc al țării românești, ca reprezentant al țărănimii clăcașe. În ziua de 19 decembrie 1857, de la tribuna adunării ad hoc, Tănase Constantin a citit o moțiune în care, după ce deplânge soarta tristă a țăranilor, argumentează dreptul acestora de a participa la viitoarele adunări care vor adopta legile, pentru ca să se întemeieze fericirea și pacea adevărată în țară. Dubla alegerea domnitorului Alexandru Ioan Cuza în Moldova la 5 ianuarie
și în țara românească la 24 ianuarie 1859, trecându-se peste hotărârile Convenției de la Paris din 1858, a constituit elementul esențial al realizării unirii principatelor. În discursul său din Parlament, Mihail Cogălnicianu sublinia cu îndreptățit temei că unirea este actul energic al națiunii române, e marea noastră cucerire. Alexandru Ioan Cuza a trecut prin Slatina de 3 ori. Între 17-30 iunie 1859, cu prilejul călătoriei efectuată în câteva districte de munte și din România Mică, Domnul Unirii se oprește la Slatina în ziua de 28 iunie pentru a vizita instituțiile publice și a trece în revistă trupele dorobanților. Următoarele 2 opriri au loc în 1862 și 1864, anul marilor reforme inițiate de Cuza, printre care și reorganizarea administrației urbane și rurale. Acum vizitează Primăria Comunei Urbane Slatina, instituție nou înființată, până la construirea în anul 1905 a Palatului Comunal, sediu al municipalității și în zilele noastre. Odată cu unirea principatelor române se netezește drumul spre independență, proclamată la 9 mai 1877 de Mihail Cogălnicianu în Parlamentul României. Suntem independenți, suntem națiune de sine stătătoare. Independența de iure, consacrată oficial pe 10 mai, ziua națională, va fi dobândită de facto pe câmpul de luptă din Balcani prin eroismul și jertfa armatei române, sub comanda domnitorului Carol. Orașul Slatina, legat prin cale ferată de capitală și de Oltenia, a fost un important centru de tranzit și de concentrare a numeroase unități militare române și rusești, care urmau să treacă Dunărea pe podul construit de geniștii români la corabia Siliștioara. La Slatina s-au stabilit depozite pentru provizii, armament și muniții, care aveau să aprovizioneze armata română pe toată durata campaniei militare. Regimentul 3 dorobanți cu garnizoana la Slatina, înființat prin înalt decret la 26 noiembrie 1876, s-a acoperit de glorie în războiul pentru obținerea independenței. Primește ordin de marș la 30 aprilie 1877 și intră în componența armatei de observație, ocupând pozițiile din jurul orașului Calafat și malurile fluviului. În condițiile unei ierni aspre, companiile regimentului 3 Olt inițiază atacurile pentru ocuparea Vidinului, cucerind pe rând pozițiile cheie din localitățile Lompalanca și Dobridor. La 12 ianuarie 1878, trupele române, între care și regimentul 3 Olt, participă la asaltul Smârdanului, cea mai puternică redută din sistemul de apărare al Vidinului. După ocuparea Smârdanului, regimentul 3 Olt ia parte la asediul Vidinului, unde se găsea în momentul încheierii armistițiului. Recunoașterea independenței statului român la Congresul de Pace de la Berlin, 13 iunie-13 iulie 1878, și proclamarea regatului la 14 martie 1881 au dat o nouă perspectivă mișcării de eliberare națională a românilor aflați în afara teritoriului vechiului regat, speranțele lor îndreptându-se tot mai mult spre București. Soarele pentru toți românii la București răsare este formula pe care Ioan Slavici o impune pe frontispiciul ziarului Tribuna,
exprimând crezul cultural național al românilor de pretutindeni. În Transilvania, lupta românilor pentru drepturi naționale a culminat cu memorandumul înaintat Curții Imperiale de la Viena la 28 mai 1892 de o deputăție formată din 300 de persoane, o adevărată reprezentanță națională. Procesul intentat conducătorilor mișcării memorandiste și represiunile împotriva românilor transilvaneni au declanșat ample acțiuni de susținere, organizate în principal de Liga pentru Unitatea Culturală a Românilor, înființată la 24 ianuarie 1891. În același an se constituie secția Oltul Aligii, una dintre primele din țară, condusă de un președinte ales, Tache Protopopescu, primar al orașului Slatina între 1890-1892, iar secretar a fost numit Iuliu Moisil, român venit din Transilvania, profesor la Gimnaziul Real Radu Greceanu. Filiala Oltul a Ligii Culturale organizează la 14 iunie 1892 la Slatina o întrunire de sprijinire a cauzei naționale, care s-a bucurat de un mare răsunet. Cu acest prilej se trimite o scrisoare doctorului Ioan Rațiu, președintele Partidului Național Român din Transilvania, în care se exprima solidaritatea cu cerințele incluse în memorandum, vestind lumii că acest document este al întregului popor. Ați făcut să se redeștepte în sufletele tuturor românilor dorința de a ne strânge și mai mult rândurile, trebuința de a ne contopi aspirațiile și de a lărgi orizontul țintirilor noastre dincolo de hotarele pe care le-au așezat gândul lui Petru Rareș și Mihai Bravul. Impresionanta scrisoare, cu o lungime de 4,50 metri și o lățime de 0,36 metri, a fost caligrafiată de Witold Rola Piekarski, profesor de desen la Gimnaziul Radu Greceanu. Conținutul scrisorii este întărit de semnăturile a peste 300 de oameni, senatori, deputați, profesori, institutori, preoți, funcționari, țărani, meseriași. Acțiunile secției Oltu a Ligii Culturale sunt continuate de un eveniment emoționant dedicat doctorului Vasile Lucaciu, lider memorandist întemnițat la Szeged. La 28 februarie 1893, în sala cazinoului, de lângă Biserica Sfânta Treime de pe strada Lipscani, are loc premiera piesei de teatru Lupta pentru naționalitate sau Întemnițarea doctorului Lucaciu, scrisă de artistul slătinean Emil Nicolau și jucată de trupa de actori slătineni a Societății Dramatice Burienescu. Secția Oltul a întărit flacăra aprinsă de Liga Culturală în întreg spațiul românesc și a contribuit la intensificarea luptei pentru drepturi naționale a românilor din Transilvania și din celelalte provincii aflate în afara Vetrei Strămoșești. După 2 ani de neutralitate, România va adera ferm la Antantă, alături de Franța, Anglia, Italia, Rusia, semnând la 4 august 1916 o convenție politică și militară aprobată în Consiliul de Coroană din 14 august 1916. Puterile Antantei recunoșteau integritatea teritorială a României, precum și dreptul României de a se uni cu teritoriile din Austro-Ungaria, Transilvania, Banat și Bucovina, locuite majoritar de români. Armata română, deși la început a înregistrat victorii importante,
Ulterior, în fața superiorității armatelor puterilor centrale, este nevoită să se retragă în Moldova. La 12 noiembrie 1916, trupele germano-austro-ungare au ajuns la linia Oltului, unde au găsit podurile de la Drăgășan și Slatina distruse de armata română din rațiuni strict militare. Orașul Slatina a fost supus unui necruțător bombardament până în ziua de 14 noiembrie 1916, ora 10:30 dimineața, când trupele germano-austro-ungare au intrat în oraș. Negustorul Ioan Hagi Pop descrie astfel acea zi teribilă. Totul se petrecea într-o luni. Eram terorizați, toată lumea, că vom fi bombardați cu tunurile de 43 centimetri, care vom face una cu pământul. Ziua de 14 noiembrie ar fi fost, deci, o zi de groază pentru noi slătinenii. Județul Olt și Slatina, alături de alte 14 județe, timp de 23 de luni, aveau să simtă din plin regimul de ocupație. Populația a fost supusă la rechiziții și muncă fără plată, iar pentru neexecutare, ocupanții recurgeau la amenzi, arestări, închisoare, trimiterea la muncă forțată în Germania și chiar la execuție. Numeroase clădiri din oraș, instituții publice, școli, biserici, dintre care menționăm Sfântul Nicolae din Coastă și Sfântul Nicolae din Târg, demolată după război nemai putând fi reparată, case particulare, au fost grav afectate de bombardamente. Primarul Nicolae Birci și Consiliul Urbei semnalau că localul primăriei a fost lovit de schiji, aproape toate geamurile au fost sparte, ușile și ferestrele deteriorate. În timpul ocupației, clădirea primăriei a fost transformată în cazarmă. Aproape toate școlile din oraș au suferit pagube, fiind reparate prin contribuția multor slătineni, învățământul desfășurându-se cu mare greutate. Liceul Radu Greceanu a fost rechiziționat și a fost amenajat ca spital pentru soldați. De asemenea, casele cele mai frumoase au fost confiscate pentru ofițerii trupelor de ocupație. Prin distrugeri, jafuri, rechiziții, impuneri de dări și amenzi, primăria orașului Slatina a suferit în timpul ocupației pagube în valoare de 3.931.096 lei. Unitățile militare din Slatina, Regimentul 3 Dorobanți, Regimentul 43 Infanterie, Regimentul 1 Artilerie, un escadron de călărași și batalionul de miliții Olt, au luptat cu eroism în luptele din Dobrogea, de pe Neașlov, din sectorul Panciu-Mănăstioara, fiind prezente și la marile bătălii de la Mărăști, Mărășești și Oituz din vara anului 1917, care au salvat existența statală a României. După 2 ani de război nimicitor, în anul de grație 1918, într-un larg proces democratic și plebiscitar, se năștea România Mare. Prima provincie românească care s-a unit cu România a fost Basarabia, ruptă din trupul țării de Rusia țaristă în anul 1812. Basarabienii mai bine de 100 de ani se aflau în componența Imperiului țarist și duceau o viață culturală rusă, dar mai bine zis, stăteau în afara procesului de dezvoltare culturală, deoarece nu aveau nici instituții culturale în limba română, nu aveau presă, nu aveau școală, nu aveau alte instituții de cultură. Biserica era în componența structurilor ecleziastice ruse și impactul acesta cultural, mai bine zis ideologic și de deznaționalizare se răsfrângea asupra românilor din Basarabia.
Prin crearea Partidului Național Moldovenesc din aprilie 1917 se conturează programul cerințelor românilor basarabeni. Erau niște cerințe modeste, să le spunem așa, deoarece nimeni nu prevedea amploarea mișcării în condițiile în care lumea era cuprinsă în războiul mondial. Cea mai importantă cerință pe care o exprimau românii basarabeni în programul Partidului Național Moldovenesc era autonomia Basarabiei, în sensul autonomiei politice, administrative, autonomiei culturale și naționale. Aceasta prevedea o viață națională proprie, ceea ce era foarte important, deoarece timp de 100 de ani aceasta le-a lipsit cu desăvârșire. În congresele care au avut loc în primăvara-vara anului 1917, la Chișinău, ale preoților, ale învățătorilor și țăranelor și la fel a studenților, au fost susținute pledoriile acestea ale Partidului Național Moldovenesc și programul trece pe un făgaș practic. În plan politic, odată cu cerința de autonomie pe care o revendica Basarabia inițial în cadrul Federației Rusiei, preconizate democratice, se preconiza a forma propriile organe de administrare politică și administrativă. Și în același program a Partidului Național Moldovenesc se prevedea crearea unei diete, a unui parlament, care mai târziu a luat denumirea de Sfatul Țării. La 27 martie 1918, Sfatul Țării, alcătuit din reprezentanți ai tuturor naționalităților, a adoptat la Chișinău cu majoritate de voturi hotărârea Basarabiei de a se uni cu România de azi înainte și pentru totdeauna. Criteriul de alcătuire a Sfatului Țării a fost următorul. Fiind vorba de autodeterminarea națională a națiunii titulare a românilor basarabeni, lor le-au fost rezervate 70% din numărul de mandate reprezentanților minorităților naționale, restul 30%. Au fost calculate acest procentaj reieșind din componența națională a populației și din faptul că era vorba, încă o dată repet, de autodeterminarea națională a românilor basarabeni. Nu au fost ținute în afara procesului politic din Basarabia reprezentanții minorităților, ei s-au regăsit în organul legislativ. În sensul acesta, Sfatul Țării devine ca un organ nu doar reprezentativ, dar și unul democratic. Liderii basarabeni, Ion Pelivan, Pantelimon Halipa, Ion Buzdugan, Anton Crihan și alții, formulează cerința apropierii de România prin desprinderea legitimă, legală din componența Imperiului Rus. Și aceasta este făcută printr-o declarație a Sfatului Țării, prin declarația din 24 ianuarie 1918. 24 ianuarie, menționez, este ziua Unirii Principatelor și în acea zi, când se împlineau 59 de ani de la Unirea Principatelor, la Chișinău are loc o ședință festivă a Sfatului Țării care votează declarația de independență a Republicii Democratice Moldovenești. Din ianuarie până în martie se desfășoară o activitate foarte intensă de apropiere și de discuție a proiectului de unire a Republicii Democratice Moldovenești cu România. Proiectul fracțiunii majoritare, care era blocul moldovenesc, prevedea unirea pe unele baze, pe unele principii cu România și acesta a fost prezentat de deputatul Ion Buzdugan. El prevedea că Basarabia se unește în baza dreptului istoric, în baza dreptului de neam și a principiului de autodeterminare a popoarelor. Având la bază aceste trei principii, se unește pentru totdeauna cu România. Toate acestea erau prevăzute în declarația de unire.
Bucovina, țara de sus a Moldovei, anexată în 1775 de către monarhia habsburgică, trecea în toamna anului 1918 printr-o situație complicată, datorată pretențiilor Ucrainei pe de o parte și ale defunctului Imperiu Austro-Ungar de cealaltă parte. În aceste condiții, Sextil Pușcariu și Iancu Flondor convoacă adunarea constituantă a Bucovinei, care a hotărât la 14 octombrie 1918 unirea acestei provincii românești cu România. Consiliul Național, ales de adunarea constituantă, a decis convocarea Congresului General al Bucovinei la 14 noiembrie, la care participă reprezentanții ai românilor, germanilor, rutenilor. Declarația votată de Congres statua, în numele suveranității naționale, unirea necondiționată și pe vecie a Bucovinei, în vechile ei hotare, cu regatul României. În ceea ce privește Transilvania, Consiliul Național Român Central, constituit la 30 octombrie 1918 ca organism unic de coordonare a mișcării pentru unirea Transilvaniei cu România, decide convocarea adunării naționale la Alba Iulia pentru ziua de 1 decembrie 1918. Cei 1228 delegați cu credenționale, desemnați de cercurile electorale, cler, partide politice, unități de învățământ, armată, diferite asociații și societăți, au adoptat în unanimitate rezoluțiunea de unire, prezentată și argumentată de Vasile Goldiș. Rezoluția Marii Uniri, prin punctele sale, cele 14 puncte menționate, a fost cel mai modern și cel mai, să spunem, avangardist mod de a își declara dorința de unire. De ce spun acest lucru? Din rezoluție rezultă clar că se declara libertatea religioasă deplină a tuturor comunităților conlocuitoare în provinciile unite cu România și erau recunoscute toate religiile reprezentate în aceste provincii, ceea ce demonstra încă o dată că românii și intelectualii români care au gândit această rezoluție nu vroiau să creeze animozități între etniile conlocuitoare. De menționat faptul că exista această comunitate maghiară importantă, a doua după românii din aceste provincii, și tocmai de aceea li se dădea libertatea religioasă deplină. Un alt aspect este declararea prin rezoluție a dreptului la vot universal, în sensul că prin această rezoluție se spunea că, indiferent de reprezentarea pe sexe, votul universal trebuia instituit în România. Acest lucru nu va fi hotărât decât mult mai târziu, nici măcar în Constituția din 23 încă nu va fi acceptat, dar este important faptul că această prevedere a fost extrem de avangardistă pentru românii transilvaneni. Și aici aș vrea să menționez și rolul important al asociațiunilor de femei din Transilvania, Banat, Crișana, Maramureș, care și-au trimis delegate în ziua de 1 decembrie, fapt extrem de important și inedit din nou pentru Europa. Niciunde până la acest moment femeile nu au ieșit public într-o adunare națională sau nu au avut recunoștința asociațiilor masculine, să spunem, a liderilor politici europeni, ca și la 1 decembrie 1918. Este celebru, de exemplu, credenționalul Elenei Pop, sora lui Iuliu Maniu, care a reprezentat Asociațiunea de Femei din Blaj, loc unde Iuliu Maniu profesa ca și avocat, și el a venit aici la Alba Iulia ca și trimis al Blajului, ca și reprezentant al Blajului. Aceste aspecte pot completa cumva ceea ce cunosc românii despre această
dată extrem de importantă, cu siguranță cea mai importantă dată din istoria noastră națională, ziua de 1 decembrie 1918, și pot să asigure cumva faptul că românii transilvaneni, conduși de o elită excepțională, de valoare excepțională, de înaltă ținută profesională, dar și morală, au dus doar la închiderea unui cerc care s-a deschis undeva în sfârșitul secolului XVIII și pe parcursul secolului XIX cu generația pașoptistă, care își doreau în primul rând libertate și drepturi pentru români și mai apoi a apărut și s-a cristalizat extrem de puternic dorința de unire, de reunire a românilor într-un mare stat național. Hotărârea de unire a românilor din Transilvania, Banat și țara ungurească cu România a fost întâmpinată cu entuziasm de cei peste 100.000 de români prezenți la Alba Iulia. Printre aceștia și un grup de slătineni îmbrăcați în costume tradiționale, specifice zonei de unde proveneau, asemeni românilor din mărginimea Sibiului stabiliți la Slatina. Pentru mine, la 1918, țara aceasta românească veche sau țările românești vechi, pentru că România e o țară românească formată din țări românești, la 1918 România doar s-a întregit, nu s-a făurit. Făurirea vine din multe secole de istorie. Totuși, la 1918, prin unirea Basarabiei, a Bucovinei și a Transilvaniei cu regatul României, cred că este cel mai frumos gest de unitate românească. Să nu uităm că regatul României avea înainte de război cam 137.000 de kilometri pătrați și după război aproape 300.000 de kilometri pătrați. Prin urmare, teritoriul și populația României nu numai că s-au dublat, dar au crescut aproape de 3 ori, ceea ce înseamnă că înainte de Marea Unire, majoritatea românilor trăiau, chiar dacă în sufletul lor considerau că trăiesc în țări românești, trăiau sub stăpâniri străine, ceea ce era foarte greu de răbdat pentru ei. Și atunci, în 1918, s-a făcut un act de mare dreptate, cred. Am avut șansa, la finele secolului al XIX-lea și la începutul celui de-al XX-lea secol, să avem o elită intelectuală și politică reprezentativă formată din oameni nu numai cunoscători ai sufletului românesc din toate timpurile, dar formată din oameni interesați în destinul poporului lor, interesați sincer. Și acești oameni pornesc cu cuplul nostru regal, regele Ferdinand și regina Maria, care s-au purtat mai bine ca orice român neauș născut din generații de români, adică și-au luat în serios misiunea de reprezentanți supreme ai națiunii române, sau plecând de la primul ministru Ionel Brătianu, om responsabil, de la Iorga Tache Ionescu, Petre Carp, adică de la cei din vechiul regat, și trecând prin Pantelimon Halipa, de pildă, sau Constantin Stere, sau părintele Alexei Mateevici, care a scris frumoasa poezie numită Limba Noastră și care, părinte, n-a apucat să vadă finalul, n-a apucat să vadă unirea împlinită. A văzut numai unirea Basarabiei, sau trecând prin Ion Nistor sau Iancu Flondor sau Sextil Pușcariu, care veneau din Bucovina, de la Cernăuți, și în fine prin entuziaștii transilvaneni, de la patriarhul de vârstă Gheorghe Pop de Băsești sau Badea George, care a zis: "Sloboade, Doamne, pe robul Tău", după ce a văzut unirea și s-a stins, adică a trecut în altă lume numai după ce a văzut binele de pe lumea asta. Apoi, firește, Vasile Goldiș, de pildă, care a rostit în fața adunării rezoluția, sau
Iuliu Maniu sau Iuliu Hosu, care a citit în adunare rezoluția, Miron Cristea, care avea să devină patriarhul României, Alexandru Vaida Voievod și toți aceia care până la urmă au reușit să mărturisească într-o unire și să transmită acest mesaj. Deci șansa poporului român, cred, în 918 a fost existența acestei elite. Dar această elită nu numai în Transilvania, ci peste tot a urmat învățătura lui Simion Bărnuțiu, care încă la 48 le-a spus conducătorilor: țineți cu poporul ca să nu rătăciți. Ce vorbe frumoase care până la urmă au rodit. Actul de la 1 decembrie 1918, cel mai important act al națiunii române, a generat în rândul locuitorilor județului Olt entuziasm și solidaritate. Aceste sentimente însuflețesc adunările și manifestările populare, articolele din presa locală, telegramele și conferințele publice. În ziua de 2 decembrie 1918, Slatina vibra de înălțătoarele slujbe de Te Deum și de sunetul clopotelor de la bisericile din oraș, care celebrau marea biruință a românilor. Primul număr al ziarului Democrația Oltului, apărut pe 2 decembrie 1918, este închinat realizării visului întregii Românii. Articolul de fond către olteni, semnat de avocatul Ion Florescu, primar al Slatinei între 1907-1911, evidenția că de la intrarea României în primul război mondial s-au petrecut atâtea schimbări, prefaceri și evenimente, cât nu s-au întâmplat în 2000 de ani aproape. Preotul Constantin Bălan publica în același ziar Imnul României Mari, iar Bicuța Ali Mănișteanu lansa un apel către femeile române de a participa la ridicarea țării și a neamului. Să mergem alături de ei și prin cinste și muncă continuă, să contribuim la înfăptuirea acestui neam și la așezarea pe o bază temeinică, sănătoasă, a României Mari. Devotatul și harnicul institutor George Poboran redă în cântecul unirii tuturor românilor imensa bucurie a acelui decembrie încălzit de inimile românilor, cei care astăzi cu toții se unesc într-o împărăție tare, România noastră mare. La un an după măreața zi de 1 decembrie, pe 31 decembrie 1919, într-o atmosferă solemnă, primul parlament al României Mari vota legile pentru ratificarea unirii Basarabiei, Bucovinei și a Transilvaniei cu România. Urmează epopeea recunoașterii internaționale a unirii la conferința de la Paris, întrunită pe parcursul a aproape 2 ani, ianuarie 1919, septembrie 1920. Delegația României a trebuit să depună eforturi imense pentru respectarea drepturilor naționale și teritoriale ale României, convenite cu Antanta prin tratatul de alianță militară semnat în august 1916. În cadrul acestei conferințe era necesar să se hotărască destrămarea marilor imperii și formarea statelor naționale, printre care era și România, cu toate cele 9 provincii unite. Pentru fiecare bucățică de pământ românesc, sigur că era necesar să se semneze tratate separate. Astfel s-a consfințit unirea Bucovinei cu România, unirea Transilvaniei prin tratatul de la Trianon și, paradoxal, că Basarabia, care prima a votat unirea cu România, este consfințită internațional prin semnarea tratatului Basarabiei, ultima de fapt, la 28 octombrie 1920.
ca să se hotărască această problemă, a fost dusă o luptă acerbă de către diplomația românească și nu numai. Delegația română participantă la conferință a avut de suportat atacuri nu duble, dar poate chiar triple în parcursul său de a convinge forțele că Basarabia, pământ românesc, are tot dreptul legitimativ de a fi recunoscută. Un rol important l-a jucat Ioan Halipa, care a reușit să publice pe parcursul lucrărilor conferinței în ziarele pariziene, în limba franceză, dar și în engleză și în alte limbi, pentru că lucrările conferinței au durat. Participanții la conferință, sigur că se documentau, discutau în culise și aceste informații despre dreptul României asupra Basarabiei, publicat în mai multe limbi, era foarte important să fie prezent. Într-un sfârșit, pe 28 octombrie 1920, marile puteri, Marea Britanie, Franța, Italia, Japonia pe de o parte și România pe de altă parte, semnează Tratatul Basarabiei, tratatul prin care este recunoscută internațional unirea Basarabiei cu România. După recunoașterea internațională a Marii Uniri, în coronarea de la Alba Iulia a întregitorilor României, regele Ferdinand și regina Maria, în ziua de 15 octombrie 1922, așeza coroana peste unirea românilor. O ceremonie fastuoasă și emoționantă, organizată la Catedrala Încoronării, sfințită pe 8 octombrie 1922, când a primit hramul Sfânta Treime și sfinților Arhanghel Mihail și Gavril, în semn de cinstire a memoriei lui Mihai Viteazu. Prin urmare, actele noastre de unire vin din trecut și privesc spre viitor. Unirea n-a fost făcută nici la întâmplare, nici pentru că au dorit marile puteri, nici pentru că s-au prăbușit imperiile german, otoman, țarist și austro-ungar, nici pentru că am avut vecini slabi, nici pentru că am avut noroc, ci unirea s-a făcut în primul rând. Toate astea sunt valabile pe care le-am spus eu ca împrejurări, dar unirea s-a făcut în primul rând pentru că subiectul numit poporul român a dorit acest lucru. Ceea ce reprezintă pentru mine, ca istoric, o împlinire trainică, pentru că dacă unirea era artificială, ea nu dura. Prin urmare, criteriul etnic național n-a pierit și în ciuda celor care doresc globalizare, vreau să vă spun că în toată lumea asta în care ne mișcăm, etnicitatea manifestată prin limbă, origine, tradiții, cultură, confesiune sau religie se manifestă plenar. Lumea nu se va globaliza ca să vorbească o singură limbă, engleza sau alta. Lumea se va globaliza în spirite, într-o comuniune a spiritelor înalte și care pot transmite mesaje, dar lumea va rămâne formată din națiuni, din grupuri distincte, care vor vorbi limbi și vor avea literaturi diferite și culturi diferite, cu o singură condiție: să nu stabilească bariere între ele, ci să devină un concert al limbilor și națiunilor. De aceea, acesta este pentru mine mesajul și de aceea uneori spun centenarul meu, pentru că eu consider că 100 asta de ani trecută de la întregirea României, nu de la formarea României, cum spun unii, ci de la întregirea României, 100 asta de ani trebuie să o purtăm fiecare în sufletele noastre. Dacă nu o purtăm în sufletele noastre, degeaba o avem în afara noastră. Pentru că dacă ea e în suflete, emană lumină și în afară. Și dacă această lumină e sinceră, atunci toți cei cu care dialogăm și care sunt din Franța, Anglia, Germania, Statele Unite, America Latină, toți vor înțelege că aducem în fața lumii un mesaj sincer,
al poporului român, al lui Eminescu, Creangă, Caragiale sau Lucian Blaga, al lui George Enescu, al lui Mircea Eliade, al lui Eugen Ionescu sau Emil Cioran, mesaje care toate se reunesc în coloana infinitului a lui Brâncuș, care poate că este cel mai reprezentativ moment. De aceea cred că fiecare localitate din țara asta, în acest an al centenarului, să zicem, pornind de la satul mare și ajungând până la Constanța și de la Suceava, Botoșani și Iași până la Slatina și până la Caracal, în fiecare localitate a acestui popor trebuie să înflorească spiritul centenar. Recursul la trecut în anul centenarului este un omagiu pe care îl aducem înaintașilor, elite și anonimi, care au militat cu forța cuvântului și a faptei pentru reîntregirea teritoriilor românești în granițele aceluiași stat, România.